Salut, oameni buni! Nu v-am mai văzut de mult, că nu prea am mai făcut video, nu prea am mai ieșit din casă. Știți că de obicei eu fac video cu camping, ce putem să gătim la camping și cum facem. Astăzi o să fac un grătar acasă de pește, dar asta e ceva ce aș face și la camping. Cel puțin în prima zi, sau dacă te duci în Scoția și îți prinzi păstrăvul tău, o minunăție. Bun, deci hai să vă explic un pic ce avem aici. Întâi să începem cu peștele. Avem așa, avem 2 bucăți de doradă, avem 2 bucăți de păstrăv și 4 bucăți de herring, pe care o să le punem pe grătarul ăsta bătrân, dar prin care au trecut multe. Lângă el facem un sos al bețivului, se numește, în tigaie, pe grătar, coacem roșiile, coacem ardei, un pic de usturoi, ulei de măsline, sare, piper și o să meargă de minunăție cu peștele. Și acum, dacă toți suntem în Anglia și avem creveți nelimitați, o să băgăm niște creveți în cochilie, le băgăm frumos aici, usturoi, unt și pe grătar, și mai am în casă o surpriză. Surpriza e că am luat un pic de caracatiță, am tăiat-o, aia nu e ceva ce aș face la camping, dar acasă am zis să mă răsfac un pic și niște caracatiță. Acum ea e în casă, fierbe într-o apă cu o grămadă de condimente, ierburi italiene, fenel, oregano, boia, las-o să fiarbă și cu un pic de usturoi și pe urmă o dăm un pic cu usturoi și unt și o punem pe grătar. Și na, am zis hai să avem și un pic de legum aici. Un pic de dovrăcel, niște vinete, să fie un pic de garnitură la pește. Ce ziceți, ne apucăm de treabă acum? Bă, la camping dacă eram, nu-mi puneam shorts. Dar am zis acasă, dacă toți sunt bucătari, hai să-mi iau un shorts de bucătărie și să ne apucăm de treabă. Bun, după cum ați văzut, am tăiat legumele, am pregătit usturoiul, un pic așa, și acum să ne apucăm de pește. Deci, dorada, eu sunt unul din ei care nu mănâncă capul, dar vreau să-l pun cu tot cu cap pe grătar. Da? Și că tot v-am zis că folosesc, că de obicei eu fac videourile pentru camping, o să folosesc unele din cuțitele mele de camping. Da? Așa. Deci, fiți siguri că o să curățați toate aripioarele astea de la pește. Și pe urmă ce vrem este să-i dăm niște crestături adânci. Da? Pe ambele părți. Ia uite. Uite așa. Uite așa. Perfect. Da? Și asta trebuie să facem cu fiecare în parte. Dați aripioarele jos. Foarte ușor. Nu, vezi? Tot cuțitul de camping e mai bun pentru de-astea migăroase. Nu vrea să mai intre în masă. Bineînțeles că e normal că înainte să ajungem la faza asta, peștele se curăță și se spală. Fiți sigur că îl spălați până este alb la interior. Da? După ce am făcut dorada, ne apucăm de păstrăv. Ăsta e preferatul meu. Același lucru cu păstrăvul, numai că la păstrăv am hotărât să-i tăiem cap. Da? Frumos, tăiat, adânc. Aveți grijă când tăiați să nu-i tăiați coloana peștelui. Eu spun adânc, dar nu trebuie să ajungem pe partea cealaltă.
Uitați-vă la carne asta, ia uite ce roșie. Deja simți cum vine omega 3. Nu e carne de porc, dar merge. Și acum asta este mai mult pentru soție. Herring. Aici tăietura nu trebuie să fie foarte adâncă pentru că e un pește firabil, un pește mic. E un pește tradițional englezesc, că după cum v-am spus și după cum bine știți, sunt în Anglia. Locuiesc aici de 10-12 ani, dacă nu mai mult de atât. Și de obicei mă ocup de wild camping și family camping. Dar știți cum e viața. Nu mai ai ajuns să mai faci pe toate. Și așa că facem cu tot ce avem acasă. Bun. După ce peștele este curățat, îl punem înapoi în tavă, ca să avem spațiu. Da? Îl punem înapoi în tavă frumos. Și ne apucăm. Un pic de turmeric, ierburi de Provence, bine. Băi, la pește merge foarte bine fenerul. Știu că nu toată lumea este super încântată, dar mie mi se pare că la pește fenerul merge excepțional. Pic de busuioc, iarbă sfântă, un pic de boia dulce sau picantă. Eu unul aș prefera boiaua să fie picantă, dar nu toată lumea în familie mănâncă picant. Și la sfârșit îi dăm niște ierburi italienești. Bă, și știi cum e? N-am fi român dacă n-ar fi și usturoi. Bun, și acum, cum v-am zis, că suntem români, bă, dacă n-ai un pic de usturoi pe pește, nu e pește, mă. Uite aici, să fii sigur că intră pe peste tot, da, și pe heringi. Bun, acum trebuie să întoarcem peștele, da, și repetăm procesul, doar că acum îi dăm un pic de usturoi. Uite de aici, așa. Și începem iar. Ierburi, boiaua. Noi problemă că a picat mai mult pe unul. Că știți ce facem? Rămân fără turmeric. E atât de fin de miria vântul. Nu se poate așa ceva. Ce avem aici? Busuioc. Bun. Ierburi de Provence. Bun. Și din nou, de data asta mult mai puțin fener. Da? Ce avem acum de făcut? Uleiul de măsline. Un pic pe toți peștii. Da? Și acum un masaj bun. Un masaj bun. Să se pătrundă. Să intre pe peste tot. Da? Și acum, după ce peștii sunt marinați, îi lăsăm o jumătate de oră, 40 de minute până dăm drumul la foc, până facem legumele și înainte de asta o să vă arăt acum cum facem creveții. Bun, peștele acum se marinează, aș vrea să dau drumul și la foc în curând, dar întâi hai să pregătim niște creveți. Foarte simplu cu creveți. Aceștia sunt
au fost congelați. Da? Îi băgăm pe țepușă și în timp ce se gătesc, uite așa, și în timp ce se gătesc, o să avem lângă noi o pensurică cu un pic de garlic butter, da? Și o să avem grijă să fie tot timpul uz cu unt și usturoi. Da? Foarte, foarte simplu. Cum v-am spus, pentru că au fost înghețați și sincer nu i-am scos chiar la timp. Aveți grijă să lăsați un pic de spațiu între ei, da? Așa. Și acum să trecem și la creveții ăștia care sunt încă în cochilie. Și cum le spun câțiva membri din familia mea, încă se uită la tine. Dar ăștia sunt o delicatese. La fel, au fost înghețați și unii intră un pic mai greu, dar sunt o minunăție. Bun, acum am terminat cu creveții, cu peștele. Hai să ne ocupăm un pic și de legume. Deci, la legume, un pic de sare peste tot, niște ierburi italiene, bun, un pic de turmeric, bun, și ca de obicei îmi place boiau, da? După ce am dat și boia, un pic de ulei de măsline, și bineînțeles le masăm bine, da? Să aveți grijă când masați să nu zdrobiți legumele. La pește, vânăta, dovlecelul, asparagusul dacă vă place, am văzut și ciuperci. Dar știți cum e, fiecare face ce îi trebuie și ce îi place, da? Acum ne spălăm pe mâini și dăm drumul la foc. Bun, cum v-am zis, sunt acasă, așa că nu o să mă apuc să sparg lemne, cum aș face eu de obicei la camping. Am cumpărat niște cărbuni, cei mai buni când vrei să mănânci repede, când vrei să faci un grătar rapid. Pungile astea se pune cu tot cu pungă și pungile astea sunt impregnate cu un material care va aprinde cărbunii. Cum îi numesc eu și sincer așa este, nici măcar nu o spun ca o jignire. Asta este un grătar pentru oameni puturoși. Da, știi ceva? Dacă ești acasă, de ce să nu-l faci? Bun, grătarul e gata. Peștele l-am pus în suporții ăștia ca să fiu sigur că nu mi se lipește. Aici am topit niște unt în care o să băgăm niște usturoi. Asta o să fie mai mult pentru caracatiță și pentru creveți. Așa, așa un pic aici. Da? Și să vă aduce pe caracatiță și pe creveți. Da, hai să începem cu peștele. Deci în asta mică am pus herringul, 4 bucăți. Aici avem 2 dorate și 2 păstrări. Da? Hai cu ei pe grătar. Mai am un pic de flacără. Da, eu zic că merge. Și a intrat. Aici intră și asta. Știți cum e? Să nu fie jarul prea tare. Dar nu știu din ce motiv, acum a început să ia un pic de foc. Vedeți? Asta e dezavantajul când facem grătar de ăsta domestic. Când faci cu un cărbune bun, de lemn tare, n-ai niciodată problemele astea. Dar o să fie bine. Da? Și lângă, dacă mai avem niște spațiu, putem să începem să aruncăm niște legume.
Bun, și cum am zis, acum punem și un pic de legume. Maria, stai acolo de la fum. Ea este fata mea. Îi place să fie cu mine când pregătim grătarul și când mergem în aventuri în natură. Dar uite că parcă o neacă un pic. Când eu vă spun că tot lemnul e mai bun, ia să ne uităm aici. Oho, mi-a luat un pic focul, prea tare, dar nu e problemă. Trebuie să avem grijă să nu se ardă, că nu este burger. Maria, ești ok? Bun. Acum, ia uitați legumele. Bun, heringul acum este gata. Hai să-l scoatem. Ia să vedem aici noi ce avem. Deci, l-am desfăcut. Oho! Unul s-a lipit, dar nu este niciun fel de problemă. Bun, deci se pare că unul l-am făcut un pic mai rău, nu-mi dau seama de ce. Heringul nu e peștele meu favorit, dar asta e bun tare. O minunăție. Bun, acum ia să ne uităm noi și la păstrăv. Că eu cred că și păstrăvul e făcut. Ia să vedem. Oh. O frumusețe, o frumusețe. O frumusețe. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă voi aici. Bun, dorada. Știi ceva? Cred că dorada o mai las un pic totuși. Ca să fiu eu sigur că este făcută. N-aș vrea să mi se miște peștele în farfurie, chiar dacă îmi place sushi. Da? Mai lăsăm dorada un pic. Și începem iar și întoarcem legumele. Oho! Haide, acum se apropie să punem și caracatița și creveții. Am cam mari seria asta de legume, dar sosul va face diferența. Ce facem când am ars? Luăm de aici de unde sunt mai arse, le mutăm. Da, e perfect. Bun, hai să scoatem și dorada. Că acum eu zic că e făcută. Frige un pic. Ei, nu te rupe, nu te rupe, dar știi ce facem? Mai bine luăm o mânușă. E grătar. Și o întoarcem așa, că nu vreau să se rupă. Așa. Perfect. Perfect. O doradă. Și uite-o și pe a doua. Am mai rămas un pic aici și știi tu cum e. Cea mai bună? O, Doamne. Asta e o minunăție. Nu e ea carne de porc, dar e o bunătate.
pielea asta rumenită. Bun, hai să lăsăm mâncarea și ne întoarcem aici. Acum, ce avem de făcut e să punem creveții și caracatița, da? Bun. Caracatița și creveții. Da? Pe grătar frumos. După cum v-am zis, știți de la începutul videoului, caracatița a fost prefiartă, adică am fiert-o eu. Da? O punem aici și pe ea. Am fiert-o cu mirodenii, dar asta are culoarea asta. Și după ce i-am pus, da? Vă mai aduceți aminte de usturoiul meu cu usturoi? Cu untul meu cu usturoi? Uite așa. Uite așa. Și pe caracatiță bine. Ia uite. Da, o să iau un pic foc, dar nu este niciun fel de problemă. Da? Bine, bine pe caracatiță. Și acum trebuie să avem grijă să nu se ardă, bineînțeles. Da, uite. Deja încep. Bun. Ce trebuie să facem acum? Băgăm în tigaie roșiile întregi și ardei. Da? Și merg și ei, uite aici pe grătar. Da? Uite așa coada în afară. Și le aranjăm bine, le lăsăm să coacă. Bun. Octopus, caracatița noastră este făcută. Am scos-o pe grătar și acum ce vreau să-i mai fac? Să mai dăm un pic așa cu unt și usturoi. Asta e perfect. Dacă toți suntem la capitolul de unt și usturoi, uite și pe Maria, a ieșit și ea. Da? Din nou dăm din nou cu unt și cu usturoi pe creveți. Da? Ne uităm și la roșii, dacă trebuie un pic întoarse. Uite așa. Perfect. Uite, avem și un crevete singur aici în colț. Da? Hai, că nu mai durează mult și suntem gata să mâncăm. Bun. Câțiva din creveții ăștia deja mi s-au cam ars, dar sunt ok. Îl punem aici și acum lăsăm mai mult spațiu între ei să facă toți. Uite așa, uite așa, uite așa. Da? Ia uite. Și după ce scoatem și lăsăm mai mult spațiu între ei. Băi, ce bine, vreau să știu. Tocmai ce mi-am adus aminte că am niște halloumi de care sincer uitasem, dar nu e niciodată prea târziu pentru niște halloumi. După cum vedeți, creveții sunt aproape gata, roșiile s-au cărit, nu mai au mult și începem și facem și sosul. Uite, le-am mai întors o dată, sunt perfecte. Punem și halloumi și cam asta este. Bun, ardeii s-au copt, hai să-i scoatem și să-i punem pe fund. Îi punem aici. Așteptăm să fie gata și roșiile, usturoiul pregătit și ne apucăm de treabă. Bun, deci acum roșiile sunt aproape gata. Scoatem un pic din sămânța asta să nu fie prea picant. Mai lăsăm totuși un pic înăuntru. Miroase picant. Așa. Urmă. Băgăm niște usturoi pisat. Uite așa. Usturoiul e după gust. Cât de mult vă place, atâta puneți. Da? Bun. Totul e mai bun cu un pic de sare.
un pic de ulei de măsline și acum, haide cu mine la grătar. Ne trebuie, ce ne trebuie? Uite, o purpuriță o să fie de ajuns. Bun, punem o roșie și începem și pe pisăm. Bun, sosul e acum gata. Trebuie să fie așa ca o salsa mai subțire, da? Și acum e foarte simplu. După cum vedeți, grătarul e gol, da? Se ia una bucată crevete. Amazing. Ce pot să vă zic? Asta e picant, acrișori, usturoi, creveți, peștele ne așteaptă în casă, grătarul e gol. Ce să zicem? O duminică bună, sper că v-a plăcut video, nu uitați like and subscribe. Până data viitoare. Doamne ajută!